Bună ziua, vă salută Tatiana! Vom continua tutorialul nostru lucrând năsucul omului de zăpadă. Pentru aceasta voi folosi firul Bravo de culoare portocalie și croșetul cu numărul 1,15. Voi schimba croșetul deoarece năsucul este micuț. În cercul magic voi face 6 piciorușe scurte. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5 și cel de-al șaselea. Vom închide cercul magic, vom închide rândul cu fir alunecat în corespondența primului picioruș. Și începând din acest moment, noi vom lucra 4 rânduri de câte 6 piciorușe scurte. Deci vom lucra aceste 4 rânduri și astfel vom realiza năsucul omului de zăpadă. Avem 2, 3 și vom continua singure lucrând cele 4 rânduri. După ce am lucrat cele 4 rânduri de piciorușe scurte, vom scurta firul, vom lăsa atât cât avem nevoie pentru cusut și vom închide rândul. Deci am realizat și năsucul. Acum pasul următor va fi să începem să montăm părțile componente. Cu acul pentru cusut lână și cu firul alb, noi vom uni mai întâi cele două părți de la baza lucrării. Vom fi atente că acele rânduri care noi le-am lucrat în piciorușe scurte, normale, să fie în aceeași direcție. Deci, vă puteți foarte ușor orienta în funcție de rândurile ieșite în relief. Și după ce am pus în felul acesta lucrarea noastră, vom începe să coasem, bineînțeles. Eu voi începe de aici, voi introduce acul și încet, încet voi coase partea mea de lucrare. Așa. Deci rândurile care nu sunt în relief se evidențiază foarte, foarte ușor. Și vom începe să coasem cu atenție, vom coase de jur împrejur, în modul în care să dăm stabilitate lucrării și să nu uitați, partea cu cartonul va fi dedesubt. Aceasta va da și stabilitate lucrării noastre. Deci noi vom continua să coasem, după care ne vom reîntâlni. Terminând de cusut cele două părți, capătul de fir îl vom pierde undeva de desubt și îl vom scurta. Vom da stabilitate în felul acesta firului. Iar acum voi scurta acest capăt de fir. În continuare vom pregăti un ac cu ață normală. Una coață normală de cusut, pentru că vom începe să coasem năstureii. Eu am pregătit deja acul meu cu firul de ață. Voi face un nod, pentru că nu vreau să mi se piardă firul aici. Și pe partea unde am lucrat piciorușele scurte în mod normal, ne vom orienta, deci avem 5 rânduri de piciorușe scurte, pentru că cu ultimul, țineți minte că am închis cele două părți ale lucrării, exact pe mijlocul acestor rânduri de piciorușe scurte, noi vom intra și vom coase năstureii. Eu voi folosi mărgeluțe. Dumneavoastră, dacă aveți
mărgeluțe mai mari decât ale mele, mă bucur. Vom păstra o anumită distanță, așa cum spuneam, voi coase mărgeluțele mele încet cu atenție și le voi pune, bineînțeles, în linie dreaptă. Le cos acum pentru că este mult mai ușor. Voi lăsa 2-3 rânduri și voi urca în sus aplicând mărgeluțele. Încet, cu atenție, la fel veți face și dumneavoastră. Mărgeluțele mele sunt micuțe, dacă aveți mai mari, cu atât mai bine, dacă nu găsesc gaura acum. Este întuneric, ele fiind de culoare neagră, este mai greu să o nimeresc. Deci, vom coase mărgeluțele pentru a face năstureii omului de zăpadă. După ce am cusut năstureii în acest mod, vom aplica căpușorul. Căpușorului eu i-am lipit deja o pereche de ochișori. Dumneavoastră, dacă aveți acești ochișori, puteți să-i puneți, dacă nu, veți pune 2 mărgeluțe și aici. Iar acum urmează să atașăm și căpușorul moșului nostru. Problema care va fi să fim foarte atente ca mărgeluțele să fie în mijlocul ochilor, dacă aplicați ochii înainte. Dacă nu, puteți coase căpușorul foarte liniștite, iar ochișorii să-i aplicați după aceea. Deci eu voi continua să cos căpușorul nostru, la fel și dumneavoastră. După ce am cusut și căpușorul, mai jos de ochi, între ochișori, vom coase năsucul. Îl vom coase încetul, cu atenție și astfel încet, încet, omul nostru de zăpadă începe să prindă contur, să prindă viață. Aș dori ca omul meu de zăpadă să fie asemănător cu omul de zăpadă tradițional, fără alte, fără mânuțe, fără altceva. De aceea m-am gândit și la acest model. Așa cum vă spuneam, nu am văzut un alt om de zăpadă lucrat în această modalitate. Și așa cum spuneam, încet, încet coasem năsucul omului de zăpadă. După ce l-am fixat bine, capătul de fir îl vom pierde undeva de desubt, după ce vom da stabilitate. Încet, cu atenție. Voi ieși aici undeva în vârful capului, deoarece aici va veni pălăriuța și nu se va vedea nimic. Voi scurta și acest capăt de fir. După care voi pregăti un fir roșu de bumbac cu care vom coase gurița. Așa cum vă spuneam, am pregătit un fir roșu de bumbac, l-am pus în 2, nu am făcut nod, pentru că se vede urât dacă fac nod, și de desubtul năsucului voi încerca să fac o guriță care să pară un zâmbet, dacă este posibil, să fie un pic vesel omul nostru de zăpadă. Cam în felul acesta. Sper să-i fac gurița așa. Să-i fac gurița egală. Bineînțeles, va fi un pic dificil, dar nu este. Ia uitați-vă. I-am realizat și gurița. Și în același mod noi vom pierde firul undeva de desubt.
Vedem? Așa, în felul acesta. Vom pierde firul undeva dedesubt pentru a-i da stabilitate și omul nostru este aproape gata. Voi ieși tot aici, în vârful capului, deoarece, așa cum vă spuneam, va veni pălăriuța. Așa, și guriță. După cum știți, pălăriuța am făcut-o în acest mod, pare un clopot. O voi întoarce o parte în sus, îi voi da această formă și eu voi aranja așa un pic pe o parte. Eventual puteți să-i dați o cusătură să stea fix, după care eu am făcut un fular, am făcut două rânduri de piciorușe duble, am pus cred că 50 de ochiuri de lanț, am făcut două rânduri de piciorușe duble, am pus franjurile și avem și fularul omului de zăpadă, ceea ce va da o notă frumoasă omului nostru este măturița. Dacă nu găsiți în comerț măturițe deja realizate, puteți să faceți dumneavoastră o măturiță, câteva fire de la o mătură puse pe un bețișor din acelea care se folosesc pentru frigărui și vom atașa aici deoparte măturița. Fie o lipim, fie o coasem un pic cu un fir de ață albă. Eu atât am dorit să vă prezint, voi face apoi un short și voi prezenta omul de zăpadă pe pagina canalului, la secțiunea short. Dacă v-a plăcut ceea ce am realizat, vă rog să lăsați un like, un comentariu, vă mulțumesc foarte mult, mulțumesc doamnelor nou venite pe acest canal, mulțumesc tuturor celor care sunteți de ceva timp, vă mulțumesc pentru faptul că sunteți alături de mine, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare și vă doresc o zi de luni minunată, o săptămână binecuvântată, plină de realizări și bucurii. La revedere, vă salută Tatiana!